30 ianuarie 2025. Am ajuns din nou în Aimudin, sau Ijmuiden, cum se scrie, dar se pronunță Aimuiden. Sunt în Olanda de Nord. Ce vedem în față sunt relicurile celui de-al doilea război mondial. Excuse me. Lumea acum este liberă să plimbă, dar înainte aici a fost zidul Atlanticului, prin că localitatea Aimudin este zona, o parte din zidul Atlanticului în care armata germană și-a făcut un zid de apărare împotriva Angliei și Americii. Se numește bunker, în germană înseamnă cazemată. Iar aici în stânga, azi fiind sâmbătă, toată lumea la plimba, aici în stânga este complexul de cazemate. Foarte multe. Acesta este strada care le duce practic spre vechiul port militar. Nu e nicio trecere decât pe mai jos. Cu aproximativ, deci câți ani trecut? 75, 76 din 44, când a luat sfârșit cel de-al doilea război mondial, totuși vestigiile au rămas. Nu mai este la plimbare. Înainte să trece a repara gardul, înainte puteam să trec pe aici, dar trebuie să mai cobor. Vă arăt aici, să vedeți aici, fraților, cât de mult s-a muncit. Și cine a făcut cazematele astea? Germanii. Cu care mână de lucru, nu știm. S-ar putea să nu fi fost cu prizonierii din lagăre. S-ar putea. Dar nu știu să vă spun. Nu cunosc să spun. Uite că e o trecere mai ușoară. Deci intrăm noi la cazemata asta prima. Eu le-am mai văzut, dar atunci nu aveam aparat de filmat ca lumea. Deci vechile cazemate. Uite-le. Nu mai e mai nimic acum, după atâția zeci de ani. Suim dâmburile și aici toată valea asta e plină de cazemate. Deci eu acum sunt deasupra unei cazemate. Undeva pe aici o gură de aerisire. Vedem dacă o mai vedem. Deci tot ce vedem în valea asta, în față un micuț port. Lumea se prinde cu căței acum, pe zona asta. Vânzare Aimudin, orașul, localitatea. Tot ce vedem de o parte și de alta șoselei a inclus planul de apărare a naziștilor pentru Marea Neagră, cea practic Atlanticul, de Marea Nordului. Practic Marea Nord vii din Atlantic. Acum sunt companii, de exemplu, alea pentru cei compania de tras cabluri sub
marine, subacvatice, care fac legătura, de exemplu, între Olanda și Anglia. Telefonia, internetul. În față departe se vede Marea Nordului, iar un vapor trece acum, intră în gura de canal. Ijmuiden, dacă îl traducem în două, Ij și Muden înseamnă gura canalului, care face legătură din Amsterdam către Marea Nordului. Și în memoria unui ziarist care a făcut istoria, a scris istoria locului, s-a dat numele Aimudin. Uite aici, intrare. Vedeți aici. Sunt niște blocuri de beton foarte groase și un beton de calitate. Dacă s-a încercat demolarea lui, dar nu s-a putut. Deci vin din 2019, nu am mai fost aici. Deci din 2019 nu am mai fost aici. Grup de excursioniști. Good morning! Hai să vedem în prim plan cum se vede cazemata asta. Deci a fost o turelă. Uite, să vedeți aici. Mavru, you Dutch? Yeah. Only speak English. I will make one movie. The movie will be on my channel YouTube. If you have a YouTube, I'll show you my. Okay, okay, madam. Thank you very much. Deci aici s-a făcut curățenie. Asta este cazemata acum. Și e inscripționată de toată lumea. S-a făcut curățenie în ea. Înainte nu era. Ia să vedem. Să mai vedem că turela unde a fost tunul. Deci aici erau bucăți de tun. Partea de zidul ăsta e făcut după terminarea războiului. Uitați, desen de grafite. Deci asta e practic cazemata. Vedeți acum cum arată cazematele. Acum sunt pictate, înainte murea lumea aici. Zidul are grosime de 1 metru și nu știu, aproape 2 metri. S-a încercat aruncarea lor în aer. Iar zidul de aici din față este zidit de muzeu. Fiindcă aici era, zidul ăsta nu era aici, practic era tun. Asta este ruta Bunker Museum. Bunker Museum Aimudin. Zona este nisipoasă, îi se mai spune zona de dune, dunele de pe coasta Mării Nordului, din zona Aimudin. Ar fi la nord de Amsterdam, foarte aproape de Amsterdam. Sunt cazemate de toate mărimile, deci construcții bunker sau cazemate. Adică, cât de mari au fost făcute. Deci ce s-a folosit aici făcea un bloc cu 10 etaje. Fiindcă cât e de înaltă, e și cu atât de adâncă. Asta era... Nu puteai să-l dărâmi pe astea, n-aveai cum. Deci, ca să vă arăt din nou, zidul care se desenat din față este făcut de muzeu. Și totuși s-a stricat, zidurile a vrut să intre. Mai intră aici aia care se droghează. Deci e o problemă tot și în Olanda au probleme. Ia să vedem ce se vede aici. Vedeți? Interior de cazemată. Era pe timpul Germaniei așa ceva? Uite ce aici. Deci sunt desenate toate. Zidurile, deci toate zidurile sunt extrem de groase. De asta are 3 metri. Zidul ăsta.
Și încă rezistă. Fierul beton de acum 75 de ani, nu știu câți ani. Deci încă rezistă. Sunt diferite cazemate pentru diferite tunuri sau obuziere. Hai să vedem, mergem la următoare. Deci asta era parte din zidul Atlantic, cu care a coborât până la nord Pas de Calais. Eu am lucrat în Calais, în terminal Dunkerque, metanier Dunkerque. Uitați aici. Și acolo am văzut în nord Pas de Calais, am văzut inclusiv tunul ăla mare care trăgea spre țărmul Marii Britanii. Cum au rămas acum? Păi, practic, muzeu. Dar inscripționate cum vrei și cum nu vrei. Vă mai arăt ceva. Deci pe unde trec acum, le trec pe nisip, dar de sub sunt clădiri. Și să vă arăt gura de aerisire la o clădire subterană. E umplută cu nisip. Deci asta e gură de aerisire. De sub sunt clădiri. Clădiri mult mai adânci. Deci v-am zis că câte de înalt aceste cazemate, tot atât de adânci sunt. Lângă ele au fost foarte multe construcții în care țineau muniție, armamentul, probabil aveau sala de mese unde mâncau soldații, armata. Au rămas vestigii. Dar uitați cât de adânc se duce. Deci cobor, am coborât vreo 3 metri și încă să mai duc. Dar de atâția ani de zi, de 70 ceva de ani, a intrat nisipul aici. O cazemată. Ușa de intrare, din spate. Deci încă, de la nivelul unde sunt, te mai duci încă 4 metri în jos. Poate sunt și mai mult de 4 metri. Dar, cum v-am zis, a intrat nisipul. Nu se mai poate umbla pe aici. Deci cazematea practic era și dormitor și pentru reparat armele și pentru toate. Era un mini, să zic așa, o mini locuință. Să sperăm că nu va mai fi niciodată război. Cu toate că la granița noastră la români, Ucraina e în mare război cu Rusia. Tot ce vedem noi, muzeile astea, acum sunt muzee. Sper să nu fie folosite cândva din nou. Au de Turela, pe unde intrau. Vedeți, centrul de comandă sus, jos, se trăgea cu armele. Cobor prin mărăcini ăștia. Deci acum a crescut o păduice. Asta e pădurea, să vă arăt și altă chestie. Aceasta e pădurea Dunel. Nu există copaci în altul. Un fel de arbuști. Cresc așa la vreo 3 metri, să zic eu. Cam așa am acum. Vreo 3 metri. Fiind ianuarie, uite, mugurii fiind cald, uite aici la muguraș. Deja m-am umpit și le dă frunza. Ceea ce nu e normal. Schimbarea climatică e schimbare. Să văd pe unde ies. M-am băgat pe aici. Am vrut să vă arăt schimbările climatice în 2025, de care de fapt le știm toți.
Un ansamblu de cazemate. Păduricea și alte cazemate mai încolo. O luăm înapoi. Pe unde merg eu acum 70 ceva de ani, 80 de ani, mergea armata germană și cine o mai fi mers pe aici. Deci în cazamatea asta nu se mai poate intra. Dar alții au timp să o picteze. Mergem și noi înspre port. Nu am pot să iau la port să vă arăt dunele, canalul. Hai să-l vedem. Încercăm să-l vedem. Dacă pot să mă sui peste dunele astea. Fiindcă dincolo se vede canalul făcut, deci săpat și aranjat între dune, unde aveau câteva vedete militare germane. Armata germană, nazistă. Nu spun de armata de acum. Sunt foarte multe, vin oamenii cu câini la plimbare aici pe dunele astea. Am mai văzut și urme de animăluțe, cred că sunt și căprioare. Da, uitați ce vale aici, ce copăcei. Și o luăm pe aici la deal. Sper să vă placă filmele mele. Eu sunt amator. Doresc doar să promovez pacea și prietenia în lume pentru toate popoarele. Asta e dorința mea, nu am alta. Uite cu păduricea lor. Deci, practic, copacii ăștia mai mari de atâta nu cresc. Maxim 2 metri. Și ne suim și sus. Dunele. Acest sistem de dune, această zonă de relief este pe tot cuprins în Mării Nordului. Peste tot. Și am ajuns. Deci aici e un alt canal. Să văd dacă pot să fac o filmare mai de sus. Un alt canal făcut în care stăteau navele de război. Unele nave de război ale Germaniei. Iar acum e un complex hotelier nou. Uite un cățel frumos. Cățel. Hai. Good morning. Cățel. Uite ce cățel frumos a venit la plimbare aici. Hai. Deci cam asta este valea. Jos e ieșirea Marea Nordului și un hotel nou făcut.
So this is Hey mate. good morning Good morning. from England, No, America. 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 Yeah. I'm from Romania. I'm working here in Holland, Okay. and now I have my YouTube channel. I'm amateur, Yeah. and my name is Yuri. I have family. Some of them, my family, emigrated 1900 in United States. Okay. Some of them are in Houston, Texas. The other in Canada. How I meet them? I was worked many years in Africa for Chevron, Ah, Chevron Texas Oil. Oh, okay. And they sent me to West Africa, Escravos Island. It's a new project to hold it between America and Nigeria. And there I found by name, only by name, 2 Americans. Okay. Was on the, I don't know, on the family, mean 1, 2, 3 generations. Yeah. ah, From my grandfather, some of them emigrated from Bukovina, north of Romania, Yeah. to America. Okay. And was on Chevron already. And where We do you have, live now? I'm live here in Almudin. Okay. Yes, I'm working for Rotterdam. I have from 2018 I'm working here. Okay. But my specialty is supervisory electrical instrumentation from 35 years. From over 25 years, I'm around the world. Oh, no, very good. Yes, of course. And Nice weather, huh? It's Romanian weather. It's the same. Yeah. I was looking for this, you see. Yeah. Very soon the leaf is coming. It's coming, yeah. Yes, It'll be earlier. Yes, it's too early. Yeah. It's too early. It's too oh, early. it's too Yes, early. yes, madam. It's too early. It's, That's the world at the moment, especially here. what I understand from the specialists, Yeah. the speak I go few million years before was paleontological, something like that. Was the same climate change. Then And it goes cold, warm, Yes. cold. Yeah. Who knows? Yeah. Mother Nature is not pollution. Yeah. It is nature. The nature. Enjoy it. Thank you very much. Me, I have. If you want to see, to show you my YouTube channel, if you have YouTube, I can show you my to see the movie. Because I'm amateur, I'm not professional. It's not very nice, but you for have a me, card? for my heart. Card? Yeah. Because we don't have anything with us. What is it? Yuri.com? No, it's Yuri. It's long. My name is long. Yuri Vasilic Bliozu. But if you don't have any phone, I can show you on phone. But I don't know how come. Or Facebook. We're natural today. Or if you have Facebook, to put your name on Facebook, then I send to you. If you want, if you know, not just if you want. If you, I think we're okay. Yeah, yeah. oh, okay, no problem. Thank you very much. Enjoy it. Same to you. Deci cu alte cuvinte, de când sunt eu în lume, de când am plecat, eu sunt născut în orașul Bârlad. Plecat din Bârlad în 1981 pe terminal liceului. M-am întâlnit cu oameni care au ceva comun cu mine. Ori așa a dat Dumnezeu, ori asta e menirea mea, nu știu ce să zic. Dar mereu m-am întâlnit. În zare departe se vede industria, vă arăt aici. Deci un se vede aburul ăla gros. Olanda este foarte industrializată. Peste tot în Olanda aveți chestia asta. Deci sunt rafinării aproape una lângă alta. Și tot aici mai vedem central farul mare din Aimudin, care luminează inclusiv acum se lucrează. Deci trimite luminile înspre Marea Nordului. Iar mai jos, cum v-am spus, se văd rolele de la cablele subacvatice marine, cablele de telecomunicații. Și bineînțeles, deci ăsta e farul mic și farul mare. Sunt două faruri. Deci între astea se vede farul mare și farul mic. Sunt două faruri, amândouă lucrează. Dar sunt și muzee totodată. În spate sunt feriboturi, portul feribotului. Mașina mea o am în parcare aici undeva și coborâm jos. Din nou. Să sperăm că vă plac filmele mele. Încheie, stai aici și voi începe din partea cealaltă. M-am întâlnit și cu frații americani, români și americani în Olanda.
fauna dunelor de nisip. Au niște ierburi înalte, au niște denumiri. Mușchi, mușchiul e peste tot. Copăcii sunt cătine, copaci de cătină, mi-am să aminte. Foarte mulți copaci de cătină. Deci muzeul acum, am intrat iar la muzeu. Practic ăsta e muzeul. E încercuit de un gârduleț, dar atât. Și, cum am spus și vreau să zic, sunt omul care vreau să fie pace pe pământ. Am uitat, am mai găsit ceva interesant. Aici era un tun de mare putere. Uite liniile. Deci din cel de-al doilea război mondial au rămas. Sunt aici. Iar aici e postamentul unui tun. Ia să vedem dacă vedem și altceva frumos. Istoria noastră a Europei. Nu istoria mea, nu nimica. Am inventat-o eu. Noi trăim în istoria asta. Pe aici sunt o grămadă de cărări. Urmez și eu una din ele. Mai jos aici e un camping. Suntem deasupra unui camping, lângă muzeu. Iar încolo să văd blocurile din Aimudin. O parte din cartierul din Aimudin, iar nu știu dacă se vede în aparat. În camera mea sunt avioane care vin și aterizează de pe aeroportul Amsterdam, Schiphol, foarte aproape. Deci asta e plimbarea. Plimbarea mea. Încă una din aproape, să vă arăt zona industrială. Imediat. Vreau să trag prim planul. În prim planul ăsta, o să vă arăt ceva important. Deci în fața noastră să văd, scrie C-A-B-O, Cebo. Sunt 6 turnuri albastre, mai mari și altele în stânga mai micuțe. Dar în fața lor se vede o construcție de beton. Acolo a fost submarinele germane, baza submarinelor germane, una din bazele lor, pentru Oceanul Atlantic. Ia să vedem. Bineînțeles, văd rafinerii, dar nu la rafinerii mă refer. Deci în spatele acestor 6 rezervoare se vede o construcție de beton lungă. Deci acolo e o fostă bază de submarine.